a început ploaia din nou. A 10.000 oară. Filmăm până nu începe tare. Am făcut aici oțet 5% și cu boia de ardei fiartă. Afidele se înfricoșează cel mai mult de asta. Acolo în depărtare se vede roșii de ghiveci, dar și cu ceva roșii normale. Și le-am legat cu o sfoară lungă. Și am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33 și apoi urmă partea cealaltă. 4, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Restul țelină și vinete și dovlecei. Deci în jur de 50 de roșii și la zid acolo fasole la metru. Și aici la ghivece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29. Și cu ce mai e pe acolo, că am mai pus dubluri așa, două câte mai mici. Da. Și cu astea 80 și pe urmă sute de fire de bob cu păstăi gigant. E bobul acela cel mai mare și cu ceapă între. Și aici este țelina. Acolo este dafinul. Acolo e puțină mentă și la zid fasolea la metru. Aici fasolea la metru, săraca, mai îngălbenită, mai verde, că cauza vremii. Depărtare salată. Și acum, de ce mi-a fost teamă, n-am scăpat. Am zis că pun maxim 50 și dacă le adunăm pe alea cu astea, ies peste 100. Pădure. Am dat puțin turmeric, că era furnici aici, uite. Și dovadă că am dat mai absolut nicio furnică, numai că ele se mută. De foliere jos acolo. Sunt și roșiile ascunse pe aici. Cum e aia? Roșii țărănești sau hibride. Aici castraveți, ardei și vinete. Uite, se văd niște vinete pe acolo. Vinetele, salatele care anul ăsta m-am milostivit prea mult de ele. Le-am umplut curtea din cauza că răsăreau în continuu. Era milă de ele, le-am dat și de pomană, le-am pus și prin curte și tot n-am scăpat de ele. Pe acolo ardei și la ghiveci și 40 de metri pătrați. Roșiile legate și răslegate și învârtite a 10-a oară. Ață de palisat, un ardei am mai pus azi în ghiveci, cenușă. Și acum să stropesc cu niște chili. Că fumul cărbune lichid n-a fost foarte de succes.
să avem o zi însorită. Că ploi au fost cât pentru o lună. Doamne ajută!